Eu trebuie să mă reglez din respirație. Am inima în gât. Care a revenit? Domnule, este cam rece, dar e acceptabil. Au început să înghețe degetele și picioarele. Focus pe respirație, nu vorbi. Foarte bine. Da, mi-am creat scutul, e cald, dar e foarte bine. Cred că am mai mult de 3 minute. Sunt doar fumegături în degetele la picioare, Păi, extremitățile. dar și puțin la mână. Bravo. Sunt bine. Vezi? Nu mult deloc. Ei, Hai, ce că relaxată sunt. acolo ne așteaptă o saună încălzită. Mi-au îmbărțit picioarele. Da, simt căldură mai mult. Simt ca niște furnigături. E relaxant acum. Dar cât am stat? L-ai cronometrat pe timp asta? Și mai stau?